Bună, dragilor, și bine v-am regăsit la podcastul Dincolo de frumusețe by domnul dr. Dameh Pascal. Astăzi avem o invitată tare specială, un caz foarte norocos al domnului doctor, dar mai multe despre acest caz ne va spune chiar specialistul în chirurgie estetică, domnul dr. Dameh Pascal. Ce faci, Bianca? Bine, dumneavoastră? Da? Cum e să lucrezi cu mine? Foarte funny. Da? Foarte funny, nu? Nu ți-am zis că o să facem și podcast-uri și alte chestii? Nu mai ai crezut, nu? Da, aparent nu m-ați invitat. Bă, te-am luat cu japcă. Da, corect. Bun, deci Bianca este managerul internul clinicii. Ea este prima care ascultă primă bârfă. De fiecare dată. De fiecare dată. Ea îi place bârfă și îi place să mănânce. Sunt femeie. Da, nu, dar unde îl bagi? Aici este întrebare. Sunt și vrăjitoare în timpul liber. Am înțeles. Bianca este managerul internul clinicii. Ea este prima mână care ascultă orice bârfă în clinică. Îmi place. Da, ea îi place bârfa rău de tot. Hai să discutăm puțin de cazul ei. Deci Bianca a avut o optoză de gradul 1, asta înseamnă la fiecare, când sânii se lasă, sunt niște grade. Ea a avut primul grad, care sânii sunt de la șansul axilar puțin mai lăsat, dar avea o glandă foarte mare. În situație, în modul normal, trebuie să facem ori cu pere areolar, adică prin jurul mamilonii, trebuie să scoatem pielea după ce introducem implantul ca să fie așezat, ori să facem mastopexie cu implant. Bianca, cum știți că ea vede absolut toți pacienții, a făcut un calcul în capul ei și a zis că eu vreau doar un implant în care să fie cu o proiecție cel mai mare ca să evite mastul. Am spus ei, Bianca, în viitor o să se lasă. Corect. Și mi-a zis, vreau mai întâi să laptez și după aia am zis, Bianca, ești în limita, pentru că dacă se lăsau puțin mai mult, nu mai exista șansă. Și bineînțeles am acceptat cu condiția în care ea a semnat Pe propria răspundere. că o să cadă. Că mi-asum. De asum. A căzut? Nu, dar probabil urmează. Urmează. Ai început să simți, nu? Da. Cât avem de la operație? 2 ani jumătate aproape. Da, deci a rezistat 3 ani. Ce Am an să avut ai? noroc aproape 3 ani, de acum nu știu ce să zic. Și te gândești să faci un copil recent? În viitorul apropiat, nu. Tocmai din acest motiv nu mi-am dorit să mergem direct pe varianta cea mai sigură cu ridicare, pentru că dumneavoastră știți cel mai bine cum arătam înainte. După o sarcină, mai mult ca sigur aveam nevoie de ridicare oricum, fie că ar fi fost cu implant sau nu. Am înțeles. Cum ți se pare este să lucrezi aici? Cu pacienții, cu toată lumea aici, cu managere mari, cu nebunia, cu colegii. Foarte tare, nu vreau să ne lăudăm acum, dar cred că suntem o echipă foarte, foarte mișto. Vrei să zici nebun? Da, voiam să fiu puțin subtilă, dar da, suntem foarte tu mă cunoști pe mine că sunt subtil? distractivi, domnul doctor, cred că este cuvântul potrivit. Suntem foarte distractivi, vă distrați la noi la clinică, cu siguranță. Păi altfel luăm razna dacă nu. Ar trebui să introducem și asta la feedback. Da. O notă pentru distracție. Da, notă pentru distracție, da. Bun. Ideea este așa, cu legătură cu Bianca, de ce am zis este caz special? Pentru că șansa este 50-50, mai ales la simiptoză sau optoză de gradul 1, încât să rezolvă cu implant mamar. Bineînțeles, noi am introdus un extra high profile în situația ei cu 550 și în situația s-au așezat bine, dar în viitor o să se lasă. Ea este conștientă, dar, în general, când eu recomand pacienți să facem o mastopexie cu implant, eu recomand pentru că nu aș vrea să ne băgăm încă o dată în sală de operație. E suficient să intrăm o dată în situație. Dar, bineînțeles, Bianca lucrează cu mine și știu eu pe cine am angajat și știu cât de nebună ar putea să fie și atunci am mers pe situația în care să introduce doar implant și să rezolvă. Dar este extrem de important, dacă ea nu purta bustiera, inclusiv și acum poartă bustiera, să lăsau sânii instant. Pentru că este greutate de glandă. Noi trăim în pământ. Să nu credeți dacă noi introducem un implant mamar, sânii nu să se lasă. Asta este un mit. Și dacă am introdus implant și dacă nu am introdus implant, în momentul în care nu porți bustiera, o să se lasă. Dar, Bianca, spune și mie acum, în situația în care s-a lăsat repede, ce făceai? Și n-ai făcut copil. Adică este o chestie în care pacienți vor să știe, da?
Ai mers pe riscul, pe 50-50, Am da? avut noroc. Ai avut noroc, dar dacă nu aveai noroc? Dacă nu aveam, noroc, cel mai probabil, mi-aș fi făcut ulterior și ridicare. Mai ales Înainte să faci copil. da, neavând în plan momentan, în viitorul apropiat, mi-aș fi făcut și ridicare. Nu aș fi rămas așa până aș fi Dar făcut un acum copil. 2 ani și jumătate aveai în plan să faci un copil rapid? Nu. Tocmai din Păi acest motiv am mers pe varianta asta și mi-am asumat cumva toate riscurile. bun. Ce se întâmplă cu riscuri? Ce înseamnă asta? Gândiți-vă că sânii de momentul în care sunt semiptoză și introducem și noi cu o forță mai mare, inclusiv și dacă îl ținem în bustieră, glanda aia o să fie foarte grea. În situația asta, pentru că este și în presiune din cauza implantului. Și atunci, dacă se extinde, Bianca are noroc, ea, de fiecare dată eu intru la ea în birou, mănâncă. Dar dacă o vedem așa, zici că e... Cât kilograme ai? 47, doar că sunt vrăjitoare în timpul liber, asta nu știați, este extra job. Dar stai puțin, 47 cu țâțele. Cu tot, da. Ok, nu fără. Cu 550. Cu 550. Deci scoatem 1 kg și 10. Da, înainte aveam aproximativ 45 jumate, să zicem. Bun, de momentul în care tu lucrezi aici la clinică, care este cel mai nașpa lucru care ai văzut sau cel mai frumos lucru? Ca pacienți și oameni nu știu care este bucătăria noastră. De afară că sunt toți nebuni, înțelegi? Dar mă refer eu în general, că altfel nu era angajată la mine. Da, corect, și asta este adevărat. Păi, unul dintre cele mai frumoase lucruri, ca să zic așa, este interacțiunea cu pacienții, pentru că văd atât de multe femei dornice care, nu știu, visează cumva la îndeplinirea acestui vis sau poate pentru multe chiar este un complex și în momentul în care efectiv își împlinesc acest vis, trăiesc cumva cu ele în timpul în care viața lor se schimbă efectiv. Și atunci le vezi satisfacția, bucuria, felul cum evoluează, cum viața lor se schimbă efectiv chiar aici cumva sub ochii noștri. Și, într-adevăr, sunt și câteva alte situații neplăcute, nu știu dacă pot să le numesc cumva neplăcute. E vorba de pacienții care își doresc să facă o intervenție din suflet, dar cumva cineva de acasă, din familie, din împrejurimi, le fură cumva acest vis și intervin cumva peste dorințele lor. Și de multe ori sunt foarte mulți pacienți care nu reușesc să-și iau deciziile pe cont propriu. Cred că asta este singurul lucru trist care se poate întâmpla într-o clinică. Să vezi că un om își dorește din suflet să facă ceva în legătură cu corpul lui, cu viața lui, psihic și așa mai departe și este cumva constrâns de situație, de alți oameni și se blochează acolo unde Bun, este. vreau să punctez 3 chestii care a discutat Bianca. Una dintre cazuri care am avut-o eu, am avut o pacientă în care, din păcate, a stat toată viața ei, dura un implant, a ajuns la vârsta neîntată, a aștepta să despartă de soțul ei și după aia a făcut implantul. Și prima chestie care a făcut implantul și mi-a spus-o. A doua chestie, vedeți cât vorbește Bianca? Bianca când a venit la clinică nu scuta 2 vorbe în gură. 2 vorbe. Deci eu cu echipa mea încercam să vorbească. Vorbește ceva. Nimic. Dar acum nu mai tace. Spuneam doar bună ziua și la revedere. Bună ziua și la revedere. Și al treilea punct este vorba de visul tău. Întotdeauna nu faci pentru alți orice procedură ar fi. Îl faci doar pentru tine. Tu ești originalul, nu copia pe nimeni, nu asculta pe nimeni, este doar dorința ta. Pentru că eu am refuzat foarte mulți pacienți când am simțit că sunt împinși de familia, de părinți, de iubit, de orice fel sau de social media. Pentru că de momentul în care tu îl faci pentru un anumit scop de a arata doar să fie o copie, niciodată nu o să simți tu cu tine bine și există mare posibilitate să ajungi la probleme care ajungi la psihiatrie în situația asta, pentru că am avut, de fapt, am avut noi un studiu în care la pacienți în care sunt obligați să facă operații, există și rata de sinucidere. Este extrem de important să-l faceți doar pentru voi, pentru dorințele voastre, nu pentru că o prietenă s-a operat sau ești forțată să faci operație. Dar, Bianca, Da. când tu vezi o situație în care eu sunt foarte nervos,
Da, Da? Și nu sunt puține. e Da? puțin mai mult. Da, puțin mai mult. Oare de ce? Păi, de ce eu, pentru exemplu, când intru la o pacientă și discut cu ea, eu ies, pentru exemplu, nemulțumit? Pentru că nu respectă indicațiile postoperatorii, care sunt cele mai importante. Bun, hai să vă explic o chestie. Eu nu știu cum sunt alți oameni, eu vorbesc despre punctul meu de vedere. Nu înseamnă că ai plătit o operație, înseamnă că tu poți să faci ce vrei. Eu consider că este o muncă cinstită în care s-a făcut acolo. Pentru că de momentul în care eu vă rog să nu faceți X, să nu faceți Y, să faceți treaba asta, să nu faceți treaba asta și nu faceți, eu mă super pentru că, în primul rând, vă bați joc de voi și vă bați joc și de munca în care a fost cinstită acolo. Este extrem de important să respectați, este pentru binele vostru. Și pentru asta Bianca tot timpul vine la mine și zice, domnul doctor, hai să ne calmăm, o să vorbim și noi cu ea. Trebuie să existe cineva care să Face balanță. egaleze Da, facem cumva balanță. situațiile aici în clinică. Da, eu cred că într-o dată o să aduc pe toată lumea aici la podcast. Toată echipa, să vedem noi ce o să discutăm acolo. Care sunt cele mai dificile momente pe care le-ai avut cu pacientele înainte de operație? Înainte de operație. Da. Păi aici avem cam 2 categorii de pacienți, ca să spun așa. Prima categorie constă în pacienții care vin cumva deja informați, fie au fost înainte la alte consultații, fie s-au interesat cumva pe internet, au citit și au habar despre ce este Doctor Google, vorba. da. Da, și vin aici și ne pun foarte multe întrebări înainte să intre în consultație, adică nu au răbdare cumva să apuce să discute cu domnul doctor sau pur și simplu sunt de părere că au atât de multă informație încât efectiv ele nu au nevoie de foarte multe informații, știu deja cum se va introduce implantul, știu pe ce dată se vor opera, știu procedura pre- și post-operatorie și atunci cumva suntem acolo. Sigur vă ajutăm. Să fie o întrebare roșie, e greu să lucrezi cu femei? Da și nu, acum depinde din ce perspectivă o privim. Noi femeile oricum suntem foarte complicate și e greu să socializăm în primul rând una cu alta, ca să zic așa, dar în mare parte pacientele noastre sunt foarte, foarte drăguțe, ne înțelegem foarte bine și cu foarte multe, în timp creăm și o relație destul de familiară, adică ele de multe ori după primele controale, ca să spun așa, vin ca și cum sunt la ele acasă. Știu deja ce facem, noi știm ce fac ele, le servim cu o cafeluță, adică totul este așa foarte familiar. Trecem de stadiul acela de pacient și clinică, cumva, relația. Bianca, care este cea mai mare frică pe care o au pacientele care trec pragul clinicii? Fără doar și poate, anestezia generală. Ce întrebări au despre anestezia generală? Ce îndoieli au? Majoritatea vin foarte speriate, cumva probabil în lipsa informațiilor necesare. Au frica că există posibilitatea să nu se mai trezească sau pur și simplu să le fie foarte rău după anestezie. Ceea ce nu se întâmplă de fiecare dată când vin în clinică și îmi cer informații cu privire la anestezie, de fiecare dată le spun, uitați-mă, sunt aici, m-am operat, sunt vie, sunt în viață, m-am trezit fix când a fost nevoie. Asta ar trebui să fie cea mai mică frică a lor din punctul meu de vedere. Și mai multe informații primești tot timpul înainte de operație de la domnul doctor, adică acolo cred că dispare cu totul frica. Deci ideea este cu anestezie, întotdeauna trebuie să știți că anestezia generală la operații estetice sunt foarte ușoare. Deci, nu faceți griji, ea nu este fantoma, cum am spus și la alt podcast, ea e vie, toată echipa e vie, inclusiv și toți pacienți. Da? Să te trezești de anestezia generală pentru că, cum v-am spus, este anestezie ușoară și o să te trezești cu bine. Cu foarte bine, iar somnul de după anestezie este cel mai dulce, vă asigur. În încheiere, domnul doctor, doriți să le spuneți pacientelor de acasă care urmează să vină în clinică un sfat? Da, întotdeauna trebuie să exact ce am zis eu și la podcast și repet încă o dată. Fiți originale. Trebuie să faceți proceduri doar pentru voi, nu pentru altcineva.
pentru că gândiți-vă, este o schimbare foarte mare. Adică uitați-vă și la Bianca. Bianca, cum v-am spus, a prins încrederea în ea, pentru că ea nu prindea încredere. Sunt foarte mulți pacienți care lipsesc lor treaba asta ca să prindă încredere. Pentru că, gândiți-vă, zona bustului este zona care este numărul 1 pentru femei. Și de momentul în care ea definește prin bustul respectiv și de momentul în care nu-l are și într-o dată îl are, atunci devii cu încredere mai multă. Dar nu-l faci pentru alți, îl faci pentru tine. Și am o chestie care zicea eu, Bianca, aici, care vreau să zic ca o glumă. Se spune în Grecia, spune că dacă aveți doi femei în argumente și să ceartă între ele, în clipa asta apare diavolul și spune, bă, fiți milă. Da? Așa că eu când văd două fete de la mine să bărfesc, zic, Doamne ferește, se întâmplă ceva. Mulțumim mult, domnul doctor, mulțumim mult, Bianca. Mersi Bianca că te-am ținut. Iar voi, dragilor, nu uitați că cel mai bine puteți fi informați chiar aici la domnul doctor Dameh Pascal. Dați o vizită până în clinică, deoarece o să fiți primiți de cea mai faină echipă și de cea mai distractivă. Clar, dacă o să plecați cu o operație, o să plecați și cu multă distracție. Ne vedem data viitoare. Vă pup!